vestitele personaje shakespeariene au rezistat timpului datorită poveștilor de dragoste. Lipsa banilor este oare un argument suficient de puternic pentru a-i despărți? Liliana Ceică și Jenica Bratosin în sceneta Romeo și Julieta. Hai, Julieta! Hai, Julieta! Vă anunț, domnule Shakespeare, cu stimă și respect, că mă numesc Lizuca Julieta Capulet și că destinul nostru n-a fost precum l-a scris. Romeo și Julieta, nu s-au sinucis. A fost un simulacru. Cei doi îndrăgostiți trăiesc, sunt mersi bine de mult căsătoriți. Și stau tot în Verona, în casa cu balcon, din cartierul Șulea, colț cu Pantelimon. Călugărul Centain o travă lor le-a dat, e popă împlunguita, fost membru în senat. Și înotând pe spate frau Doica Fraulein, pe Dunăre a ajunsa la Frankfurt de pe Main. Trimite câte o pudră, un dres sau un dessus. Oh, dar iată-l pe Romeo, vrei la Montaghiu. Iartă-mă, copilă, Julieta mea de-o viață, că vine el cu sacoșa tot goală de la viață. Dar nu știu ce se întâmplă, a nebunit Verona. Cât dai cu un fil de roșii înainte, luai cu tona. S-a răsucit în morminte ai tăi toți capuleții, dacă ar vedea cât costă azi ardeii, castraveții. Ardeii, castraveții nu le-ar ajunge întreaga lor avere. Să te mai crească iar cu tragi, căpșuni și miere. Ha, da, laptele. Dar ce-i cu laptele? E aur și lumea e săracă. Ce bună ți-ar fi doi ca azi o mulgi în loc de bată. Oh, izlap! Deși pe afară nu-ți arată formă, dar luptă-te, Romeo, ca să înfrunți reforma. Acum, când bărbăția îți e atât de mică, să-ți văd măcar venitul de jos cum se ridică. Nu trebuia, blazonul nu-l face de rușine, deschide 3 buticuri, 5-6 magazine, o agenție mare sau un Intermercato, o Gheba sau un Impex, că altfel ai... A, așa e, ai dreptate, vai de mama noastră. La orizont e roșu, situația e albastră. Inflația e mare, ne paște falimentul. Ne-a tras în piept guvernul, ne-a tras și parlamentul, pierd vremea deputații, chiuleși și senatorii. Noi i-am votat ca vorbi, iar ei se bat ca chiorici. Dar cei de la putere au pus pe ei o sânză, în timp ce opoziția nu face nicio brânză. Ha, dar Bucureștiul? Dar ce-i cu Bucureștiul? Păi Bucureștiul noaptea, în plină întunecime, a întrecut Chicago în spargeri și în crime. Că în loc de țepeș vodă, bă, toată să-i tragă în țeapă, se pune de se stinge, n-ai după ce bea în apă. Ha, cât despre TVA, să spun ce se aude. Vai, Romeo, încetează cu aceste vorbe crude. Urechea mea prea fină e iar violentată. Și-am mă sinucit de-a vine încă o dată. O, nu. Să nu faci asta. Mai sunt și alte soluții. Adică vrei să spui și alte revoluții? Nu. Nu, atunci ai tu altă idee. O, da. O aventură. Pe scara de mătase am să te fur de seară. Dar ia și pașaportul, că o să o ușchim din țară. Și unde vrei, Romeo, să mergem cu o valiză? Că nimeni nu ne acceptă, deși avem și viză. Păi e Bulgaria. Bulgaria e țara. Vai, Romeo, tu n-ai minte? Ascultă-mă pe mine, ne-au luat-o înainte. Am înțeles. Sunt gata într-o clipită. Și gura și dantura să-ți fie aurită. Hai, ce facem, mergem? Da, să iau banii. Ia-i pe ea verzișorii. Și ce mai luăm de aici? Păi, poate și spectatorii. De dumneavoastră e grea o despărțire. Eu nu mai plec, Romeo. Atunci rămân și eu, iubire. Rămânem împreună cu stimatul public să ne mâncăm întigne zahărul, tos sau cubic. Și vreme îndelungată s-a scurs de atunci agale în viața lui Romeo și a Julietei sale. Și în lunga căsnicie au fost onești, integri. 6 copii făcure, 2 albi și 4 negri. Da, Liliana Ceică și Jenica Bratosin.